Fă mă rând geanta! Păi neacul ai pus pentru stăpâni de răitare? Da, mă, da. Unde și jinica? Am pus, da. Și că l-am le-ai pus? Am pus, am pus. Hai tu! Păi mă repijor, că eu... Gata, gata. Dacă le iei la Ionia seama, că dacă le prăpădim acum, ne-am ars. Hai să te duci pe jos mai tare. Nu te îngrijora. Nu te îngrijora. Hai bine. Da bani la copii ai aștat? Uaf, și copii ăștia, Doamne. Te-am lăsat. Bine, da. Hai mai bine să-i cheamă și să ne-am rămas bun de la ei. Copii! Prieta, Cibule! Veniți încoace, că haide să viem. Mamă! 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 Auzi, s-o negustit! Bravo. Cum bravo, măi? Bravo, cum drăguț. Auzi, ești un abuz practic. Treaba ta cu viața ta. Ești care ești foarte acum? Noi ne luăm la rățul. Ați plecat, da? Vreau să plecat. Nimic. Te-ai numai. Ce-ți mai? Baba asta destui? Principalul bani. Bani! Bani! Să aveam mulți bani, că ei deschis orice uși. Stai! Stai! Bani! Au plecat în lume și nepoții. Când? 1, 2 și încă 22. Păi, Doamne, minune! Și adă înapoi. Că ea ca și aici, parcă au de tete. Dar știți voi și câteodată și bogații se joacă de-a viața. De-a ști ei și faci șorțul. Halat de deci. Uite ce, dragă soră, a rămas din nou simplu. De azi, fiecare trăiește viața cum știe. Tine să nu te intereseze ceea ce am să fac eu. Tu, de asemenea, fă și vrei cu viața ta. Mie tot una. Cum, Gicule? Părinții au plecat indiferent, tu-mi spui tot asta. Asta e decizia mea. Mai mult nu discutăm. Azi seară te rog să lipsești de acasă. Cum, Gicule, unde să dorm? Bate-ți capul! Măcar și la mătușa Angelina vecină. Ți-ai luat de pe cedarul și ai plecat. Mai repede, nu te uita odată, am vorbit. Tac. Alo? Care ne faci noroc? Ce faci tu? Odihnești. Căroce la mine bătrâni au plecat la Italia să facă rugă și de seară îi dăm o petreștere așa bunășoară la mine. Hai nici pe-a doilea, 2 fetițe, treci trebuie și veniți la mine, bun? E bun, все, hai, n-am înțeles. Cum-i mai spune? Cu teu suflet de Romeo. Alo! Salut, frate, ce faci tu? Bun. Hai, te rog, de seară, vii la mine, dăm o petrecere. Cine sora? Sora nu va fi. Am eu grijă să avem noi de toate, și una și alta, știi tu cum acolo.
De ce ești aici? Știți, La așa oră? Ceva nu e bine. păi, mi-au plecat părinții, sunt din nou singură, ba chiar mai singură și decât am fost. Și ce? Și la mine sunt plecați părinții. Da, dar ce cum mi-a interzis să stau astă noapte acasă? Asta este o problemă. Uite ce fric se lasă. Poate mergi la mine. E incomod. Să mergem. Să mergem. Flows on amazing, tell them I case it. Every time I'm in the dance, you know me already. I got flow man champion, get by the represent. Sunt dus! Eu sunt ca în titrie. Bun! Castea! You know me already. I got flow man champion, get by the represent. If I'm on the next thing, you don't be in the center. Flows on amazing, tell them I case it. Every time I'm in the dance, you know me already. I got flow man champion, get by the represent. If I'm on the next thing, you don't be in the center. Every rude boy, not every rude boy, not every rude boy, get right into place. Putem să le șanse mai plășim, noi! Trebuie la mine, mă gândea asta nu știu ce ca. Sarcastică faceți griji. O Zuliana. Anișoara? Da. Unde ești? Îți mai faci insulina? Da. Poți să vii până la Gicu. Nu contează, o să fie bine. Haide, vină. Hai, bine. Doamne! Voi ce? Ați folosit toți acești ringă? Da, și ce? Cum și ce? Vă știți că vă duce pericolul în arhiv? Mai mult, aceasta se răspândește foarte repede în întregul organism. Luați seama ce ați făcut, că doar peste 6 luni puteți afla rezultatul concret. Luați seama de ce le întâmplați și adresați-vă medicului ori centrului de sănătate prietenos Silicon. Iar tu, după ai copiești acasă și ai grijă de sănătatea ta. Plecați și voi chiar acum! Vai, Cristi, ce-am făcut? Chiar nu m-am gândit la consecințe. Chiar mâine voi pleca să mă adresez medicului. Poate nu va fi nimic rău. Nu m-am gândit. Să sperăm. Chicule, mă simt rău. Nu pot merge astăzi la ore. E problema ta. Eu le-am de mine. Ba nu, nu mă chinui măcar tu. Părinții sună tot mai rar, tu m-ai străinat. Nu-ți pasă ce fac și pe unde dorm. Mă doare, ceva nu e bine, ceva nu merge.
măsuța clinică ca să vedem. Salut, Greta, dragă! M-ai chemat? Salut, Cristi! S-a întâmplat ceva? Cristi, te rog, trebuie să mergi cu mine la clinică. Ce implor? Pentru ce? Nu înțeleg. Cristi, draga mea, am făcut un test. Sunt însărcinată. O, Doamne! Cum se poate una ca asta? Ești sigură? Și cine? Eu, prietenul fratelui tău? Extraordinar! Doamne, Greta! De ce nu ați folosit prezervativul sau contraceptive în decurs de 72 de ore după un raport sexual neatentat? Cristi, draga mea, crede-mă, s-a întâmplat toate din necunoaștere. Mamei nu i-a ajuns să vorbească. Doamne Dumnezeule! Ce vor spune părinții? Ce vor crede colegii despre mine? Ce va fi cu sănătatea mea, Cristi? Știi, trebuie să plec. Am și eu probleme mari. Dar te-aș precuit să la nu-i pe timpul să telefonați părinții. Cred că e unica soluție. Bine, mulțumesc. Greta! Greta, soră dragă! Ce-am făcut? Sunt pierdut. Sunt infectat. Doamne, Doamne! Toate când ne-a cerut un sfat, niciodată nu m-a ajutat. Prietenii mei au adus fetele străzii. Greta, îmi place viața, vreau să trăiesc. Ce va fi cu mine? Ce va fi cu mine? Jigule, am și eu probleme mari. Am făcut un test. Sunt însărcinată. Da? Spune-mi, te rog, cine e individul? Prietenul tău cel mai bun. Și eu. S-a întâmplat în nopțile când nu permiteai să stau acasă. Vai, nu se poate asta acasă. Cel mai bun prieten, trădător. Nu se poate, nu. Când cel mai bun prieten te trădează, încrederea în cine să-ți mai pui. De nimeni nu te mai interesează, pentru că simți că ești a nimănui. Când cel mai bun prieten te trădează, încrederea în cine să-ți mai pui. De nimeni nu te mai interesează, pentru că simți că ești a nimănui. Să sunăm părinților! Mamă, vino, te rog, acasă. Am mari probleme. Te implor, am nevoie de tine. Nu mi-a dat răspuns. Nu este dușman mai rău ca cel care a fost Tată! Tată, vino, te rog, acasă! Am mare nevoie de tine, nu mă lăsa, te rog! Este aici o mamă. Este aici un tată care de fericire încă n-ați plecat. Noi tare am greșit. Dați-ne un sfat! Pentru prieteni să le fac cum vine, mi-am pus și viața în joc de multe ori. Și așa m-au Unde sunt și ei? Sunt mamă și eu. Așa copii. Au plecat în lume ca la un război. Și-au uitat uitușii. Drumul înapoi. răsplătit pe mine, mi-au dorit. Vor veni părinții, dar va fi târziu. Poate voi fi mamă. Poate noi fi viu. Ce să mai grăim? În timpurile în care le trăim, nici liniștea, nici bucuriile noastre. În timpurile în care am ajuns, nici rușinea, nici frumosul. Toate s-au stâns. Cine am o nevoie mea? Lume blastamată, nu te mai saturi odată. Mamă! Mamă!
schimb. Am umblat prin lume și am făcut tot scrum. Nu mai am nimica. Ce ne facem, oameni buni, acum? De ce taci, omule? Eu sunt și copilul tău. Și tu îmi vei dicta destinul meu. De tine depinde, în mare parte, voi eșua sau voi atinge ceva în viață. Dar, când timpurile în care am ajuns, ce avem? Telefoane fără fir? Gătitul fără foc? Mâncare fără de grăsimi? Dulciuri fără de zahăr. Munca fără efort. Relații fără de rod? Atitudinile fără delicatețe? Sentimentele fără inimă. Politica fără rușine? Nevoile fără sfârșit? Educație fără valori. Greșelile fără număr. Argumentele fără temei. Situație fără speranță. Cinci, 4, 5 și nota secretă. Vă mulțumesc!